Am văzut, nu ți-a rupt gâtul. Ha? A? O să fac amuș. De-aia fac Sania la băie, dar s-a săturat. Și ți-a plăcut? Nu ți-ai pune cap de copac celui. Ați dus și de-aia că am vrut să mă pălesc cap de copac. Eu când m-am dus prima dată cu Sania să merg apoi, era să mă duc în copac, să fac telefonul în mână, dar mă când cu ceară, apoi s-a dus Sania fugind după dânsa. Când e ceară? Da, dăm ce clos, nu? Da, și e că s-a după scutul cu mine. Uite, băbet. Haide. Cum ți-a plăcut? Taghi! Taghi, rulet! Vezi? Da. Taghi! Stai, mă, nu mă văd. Aaa, Taghi! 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 Мальчики, будешь? Taghi! Где мальчики будешь? Зубов нету. Taghi! Hai, hai. Мама, что? Să cum să dea. Пип-пип.